găsit într-un plic o bucată de rai. Te-ai convins că e un vis, dar fără culori, și acum plângi că te simți mult prea gol. În joc e viața ta, viața ta, viața ta. Hai, spune stop cu noi și nu te mai droga. Găsești un drum mai bun, mai frumos, mai curat și spune acum cu noi: am luptat, am învins, m-am lăsat. Ești prins în clipe care te trag în urma ta. Sunt mii de vise care se scurg sub pielea ta. Ai călcat peste toți fără să-ți pese ce ajungi. Ai ajuns de fapt de rușine să fugi. Ți-ai luat biletul către ea din magazinul de legale și crezi că scapi acum de toate problemele tale. Ai crezut că ești cool și acum plătești cam mult, iar o travă din vene te va face pierdut. Ai nevoie să te ridici, să faci ceva cumva. Nu lăsa să treacă neînsemnată viața ta. Nu-ți mai cheltui timpul încercând doar să te spargi. Te-ai obișnuit să spui nu poți și nu vrei să te lași. Te-ai lăsat purtat într-o lume doar a ta. Ai mințit cât ai putut și ai furat ce se putea. Ai pierdut și ultimul ban. Mamă, tată, i-ai vândut doar pe un gram. Joc e viața ta,